was new when we started the dry stage, but later come the snow and the rain. But it was the first stage, it's a short stage, but it was very fast. And when it's dry, it's good, but it was in the wet and the rain is very slippery. It was dangerous. I mean, it was not normal. Raliul de la Mureș anul asta a fost mult mai bine. În trecut am abandonat pe serpentina și clar a început un lanț de ghinion. Anul asta se pare că s-a spart. Din păcate raliul a fost foarte, foarte scurt și vreme ne-a încurcat pentru toată lumea, și organizatorii, dar și concurenții. Ne-ar plăcut să ne dăm și pe bucla a doua, nu a fost posibil, probabil pentru siguranța de toată lumea a fost mai bine așa, și dacă e sportiv pentru noi, pentru primul lot de mașini, ar fi fost mai frumos dacă ne dădeam acolo. Am venit pe 2, suntem mulțumiți de acest rezultat. Acum vine raliul de la Cluj, suntem pregătiți. În rest, serpentina de la Târgu Mureș, ca de obicei, a fost, cred, cea mai reușită super specială din țară. Foarte multe spectatori. În rest, trebuie să zic că raliul a avut niște probleme de organizare. Sperăm că an viitor să fie diferit, mai bun. Nici bine n-am luat startul și n-am și trezit cu primele probleme. Vremea a fost cea care ne-a pus nouă tuturor probleme. O cursă scurtă, la care a fost foarte frig și se încheie la fel. Din păcate pentru organizatori și pentru federație, o cursă penalizată de vreme, care a scos la iveală foarte multe lucruri care n-au fost organizate așa cum ar fi trebuit sau gestionate de conducerea cursei așa cum ar fi trebuit. O cursă care, din punctul meu de vedere și al nostru, ar fi trebuit să desfășoare și pe bucla, parcurgerea a doua a buclei principale, dar așa au considerat cei care de la conducerea cursei că este normal. Din punctul meu de vedere, ca echipaj, nu este corect felul în care ei au finalizat acest concurs, dar până la urmă asta a fost, am ajuns aici, vă mulțumim și vă dorim o seară plăcută.